Georgiana, una dintre componentele echipei faimoșilor de la Survivor România, a fost nominalizată pentru eliminare de Jador, concurentul preferat de săptămâna trecută și eliminată până la urmă. Georgiana a mărturisit că este mândră de evoluția ei în emisiunea Survivor România și este bucuroasă că și-a ajutat echipa așa cum a putut. Aceasta a spus că a învățat la Survivor România să supraviețuiască în condiții extreme în Republica Dominicană. Mai mult, faimoasa a spus adevărul și despre relația ei cu Jador. Georgiana îl place foarte mult pe Jador, lucru confirmat și de unul dintre foștii săi colegi din echipa războinicilor de la Survivor România. Fosta faimoasă a mărturisit în cadrul emisiunii că îi place de Jador, însă mai mult fizic. Recent, Georgiana a publicat un clip video pe TikTok în care a vorbit despre fostul ei coechipier Jador. Fosta concurentă de la Survivor a spus că nu îl place pe Jador. Mie îmi place de Jador? Nu, nu îmi place de Jador. Nu este genul meu de om. Am rămas șocată, într-adevăr, fiindcă eu am făcut o glumă despre el. Am rămas șocată. Efectiv, a trecut puțin timp și l-am văzut. Am fost și colegi, îl apreciez. Este unul dintre cântăreții mei din România de manele preferați. Nu este genul meu ca om. Nu-mi place de el, nu-mi place caracteristic. Este un om care s-a ridicat și a pornit de jos. Pentru asta chiar îl apreciez, a spus Georgiana.